Elevii claselor a 8 au primit la primul subiect o poezie de Ion Pilat, iar la al doilea subiect au avut de povestit o întâmplare petrecută în timpul unui joc de șah. În schimb, elevilor de clasa 11 și a 12 li s-au testat cunoștințele din perioada clasică a literaturii române, cu cerințe având ca temă Eminescu și Cenaclul Junimea. La final, tinerii au ieșit încântați din săli. Cum a fost proba? A fost destul de ușoară, ne-a luat prin surprindere la subiectul 3 numai. Adică am învățat mult epic și ne-a dat liric. În rest a fost ok, și subiectul 1 și subiectul 2 a fost destul de bine. Ne-a dat genul liric, am știut și sper să iau un 9-80. Contează pentru tine notele astea la simulare? Da, și sunt foarte fericit pentru că am știut și ne-a dat, nu ne-a dat chiar atât de greu pentru cum am crezut. Nu știu, mie mi se pare și ușoară și grea. De ce spui? Am învățat foarte mult pentru subiectul 3, am picat luceafărul și la subiectul 2 era ceva ce nu am știut foarte bine. În rest a fost ok. Dacă învățam nu era greu. Adică am învățat, dar mai este până la bac. Contează pentru tine ce notă vei obține? Nu. La nivelul județului Cluj, participarea a fost de aproximativ 95% la toate clasele. 3 elevi au fost eliminați pe motiv de fraudare a examenului. Mâine se va susține proba la limba maternă, în timp ce joi este programată simularea la disciplina obligatorie a profilului. Și în condițiile astea, sigur, important ca părintele să fie familiarizat cu ceea ce se, cu rezultatul copilului, profesorul să vadă, școala să vadă ce măsuri trebuie să ia și, bineînțeles, noi, acolo unde rezultatele vor fi foarte slabe, vom lua măsurile necesare. Rezultatele finale vor fi anunțate pe 31 martie. Notele nu vor fi trecute în catalog decât în situația în care elevul dorește acest lucru.